Sunt Cristina Munteanu, bun găsit la 7 zile în Argeș, emisiunea sinteză evenimentelor săptămânii care s-a încheiat. Au fost schimbări la nivelul conducerii Spitalului Județean de urgență zilele trecute. Noul director al spitalului pe perioada situației de urgență este Tiberiu Irimia, stomatolog candidat în cursa internă a Partidului Național Liberal pentru poziția de primar al Piteștiului. În ceea ce privește conducerea interimară a Spitalului Județean Argeș de Urgență din Pitești, instituția prefectului a emis următorul comunicat. În ultima perioadă, aproximativ jumătate dintre cazurile confirmate cu noul coronavirus de la nivelul județului Argeș au apărut în rândul personalului medical și al pacienților. Din cadrul Spitalului Municipal Câmpul Lung și al Spitalului Județean de Urgență Argeș, apariția unui număr mare de cazuri în aceste spitale are la bază o serie de probleme ce țin de managementul defectuos al acestor unități. Cadrele medicale nu cunosc sau nu respectă procedurile, nu poartă echipament de protecție corespunzătoare. Cazul medicului și al asistentelor care s-au prezentat la spital cu simptome specifice COVID-19 este reprezentativ în acest sens. Managerul spitalului nu a comunicat, nu a asigurat respectarea procedurilor la nivelul spitalului, nu a luat măsurile ce se impuneau într-o astfel de situație. S-a optat pentru schimbarea managerului pentru a se putea implementa măsurile necesare pentru stoparea răspândirii focarului, pentru a aduce experiența managementului medical privat pentru rezolvarea problemelor de la Spitalul Județean. Așa cum managementul de tip militar este opțiune viabilă pentru Direcția de Sănătate Publică Argeș, doctorul Tiberiu Irimia, cu experiență managerială îndelungată prin crearea și conducerea unui centru medical privat, obișnuit cu mediul concurențial, bazat pe obiective și indicatori de performanță, este soluția pentru redresarea Spitalului Județean, eliminarea focarelor și reorganizarea activităților spitalului, pentru a se putea oferi servicii medicale de urgență, de calitate tuturor argeșenilor, se arată în comunicatul emis de prefectură. Așadar, de luni seara, 27 aprilie, conducerea Spitalului Județean a fost preluată de Tiberiu Irimia. Adriana Molfea, care a deținut funcția de manager până în prezent, a fost suspendată. Tiberiu Irimia este stomatolog de profesie. A lucrat până acum doar în clinica privată ce aparține familiei sale și este candidat în cursa internă a PNL Argeș pentru locul de candidat la fotoliul de primar al Piteștiului. Tiberiu Irimia va fi manager al Spitalului Județean doar în perioada stării de urgență, deci, cel mai probabil, până la data de 15 mai. Managerul Spitalului Câmpul Lung, Nicolae Alex, a fost și el suspendat de Ministrul Sănătății pentru a proteja sănătatea cetățenilor și a asigura servicii de calitate în Câmpul Lung. În locul fostului manager a fost numit medicul Andrei Aron. Managerul Spitalului Municipal Câmpul Lung a fost destituit prin ordinul Ministrului Sănătății. Schimbarea lui Nicolae Alex vine la scurt timp după cea a managerului Spitalului Județean de Urgență Pitești. Vă reamintim că în spitalul de la Câmpul Lung, 16 cadre medicale au fost infectate cu noul coronavirus. Joi după amiază, prefectul Emanuel Soare a mers la spitalul din Câmpul Lung pentru a pune în aplicare ordinul ministerial de suspendare. În momentul în care la Spitalul Municipal Câmpul Lung și ulterior la Spitalul Județean de Urgență din Pitești au apărut probleme care au avut un fundament strict legat de management. Cadrele medicale au început să se infecteze, chiar dacă nu au lucrat cu pacienți, din cauza faptului că circuitele care sunt specifice acestui nou tip de spital nu au fost bine realizate, spitalul nu a fost bine pregătit, deși se anunțase că el devine spital COVID. În urma analizei și anchetelor care s-au desfășurat de către Direcția de Sănătate Publică, de către instituția prefectului, s-a constatat că cele mai multe probleme au avut o cauză managerială. De aceea, așa cum am spus, la un moment dat, având în vedere că cele mai mari probleme au apărut în spitale, s-a impus o schimbare de management. În județul Argeș am început de sus în jos, am început cu schimbări de management la nivelul Direcției de Sănătate Publică, pentru că știți foarte bine că spitalele sunt în coordonarea Ministerului Sănătății prin intermediul Direcției de Sănătate Publică, care nu și-a făcut datoria așa cum a trebuit, nu și-a făcut anchetele așa cum au trebuit, nu a verificat implementarea circuitelor de specialitate și așa mai departe, lucruri care a condus la aceste explozii de cazuri de infectare a cadrului medical, care la un moment dat nici măcar nu au fost declarate la nivel național. Acestea au fost și schimbări. Ei bine, suntem în acest moment la Câmpul Lung. Seria de schimbări de management a continuat așa cum am spus, pentru că trebuie să luăm niște măsuri dure, pentru că nu ne permitem riscul de a avea sănătate publică pusă în pericol. Prefectul a fost însoțit și de noul manager, Andrei Aron, care a luat în primire conducerea Spitalului Municipal din Câmpul Lung. Andrei Aron este de profesie medic stomatolog și managerul unei clinici dentare din Argeș. În câteva zile a promis că va pune la punct un plan managerial pentru perioada următoare. Consider două priorități în momentul de față. Una, aducerea acestui aparat de testare la Câmpul Lung, care va ușura foarte mult situația actuală.
și a doua prioritate ar fi 15 mai, momentul când se vor relaxa condițiile actuale și există posibilitatea ca în momentul ăla să apară noi îmbolnăviri. Acolo o să lucrăm foarte mult pentru acea dată și pentru după această dată vom lucra foarte mult pe partea de protocoale. O să verific exact cam cum stă spitalul cu echipamentele și cu absolut tot ce le trebuie medicilor ca să-și poată desfășura activitatea și vom face foarte multe simulări. Încercăm să mimăm cât mai multe situații în care am putea fi, să nu mai avem, să nu ne mai ia prin surprindere și să nu mai ajungem iar într-o situație neplăcută la Câmpul Lung. Iar o prioritate este restabilirea încrederii populației în spital. Da? În momentul de față există o panică în rândul pacienților din Câmpul Lung. Sunt foarte mulți oameni care au probleme de sănătate și nu au unde să meargă. Fostul manager Nicolae Alexe va avea o perioadă de concediu, după care este probabil să se întoarcă pe funcția avută până la data de 30 aprilie 2020. Spitalul județean are finalizat amenajarea spațiului în care va funcționa laboratorul biologic pentru probele de detectare a COVID-19. Recepția lucrărilor a fost făcută în 30 aprilie. Aici o să fie localizat unde se face revers transcripția, extracția ADN-ului. A avut loc recepția lucrărilor privind amenajarea spațiului în care va funcționa laboratorul biologic destinat procesării de teste pentru detecția COVID-19. Spațiul se află în administrarea Consiliului Județean Argeș și va fi dat în folosință Spitalului Județean de Urgență Pitești pentru punerea în funcțiune a sistemului de testare real-time PCR achiziționat de unitatea sanitară prin cofinanțare de la Consiliul Județean Argeș 505.000 de lei și prin fonduri de la Ministerul Sănătății. Lucrările au constat în modernizarea și reamenajarea în totalitate a spațiului pentru pregătirea instalării întregului sistem de testare real-time PCR a aparatului și a celorlalte echipamente conexe, fiind respectate condițiile și circuitele impuse de specialiști. Lucrările au fost executate de Regia de Administrare a Domeniului Public și Privat al Județului Argeș, costurile în valoare de 215.000 de lei fiind suportate integral din bugetul Consiliului Județean Argeș. La începutul săptămânii trecute, un angajat al primăriei cetățene a fost confirmat cu noul coronavirus. Bărbatul a fost voluntar în noaptea de înviere, ducând lumina către cetățenii din sat. Însă susține că a fost echipat corespunzător și că s-a deplasat doar cu mașina. Primarul și viceprimarul se află în izolare alături de alți funcționari, iar alți angajați au intrat în autoizolare. Activitatea primăriei continuă. Noi suntem bulversați de ce se întâmplă, nu știu, n-am avut niciun fel de contaminare până acum, au venit 76 de persoane din afară în ultima perioadă, au ieșit de mai mult de 10 zile din izolare la domiciliu. N-am avut nimeni, absolut niciun fel de simptom. De unde a luat ce s-a întâmplat cu această persoană? Mi-am sperat până în ultima clipă, până ieri la amiază, că are o răceală mai puternică. Înainte de Paști, el a fost liber în vinerea aia, a muncit acasă, a tăiat lemne, a stropit omul în grădină. S-a făcut febră duminică, luni, marți, a trecut prin fața primăriei și ne-a anunțat că nu vine la servici, că nu se simte prea bine. Miercuri a sunat la 112. Când a venit echipajul de la ambulanță, el nu avea niciun fel de simptomă, nu a mai avut nici temperatură, toate erau în regulă, încă băieții chiar s-au întrebat ce să facem cu el, să-l luăm, să-l nu-l luăm. El fiind singur acasă, probabil s-a speriat și s-a urcat în mașină, l-au dus la Pitești, după care la Valea Iașiului, iar duminică a venit rezultatul testului pozitiv. Vă dați seama că nu mă așteptam, sincer vă spun, am crezut că e o răceală. O răceală, el a fost singur, soția lui lucrează la un cămin de copii la Câmpul Lung și a fost două săptămâni de servicii carantinată la Câmpul Lung, n-a avut niciun fel de contact cu el. Ce să zic, suntem consternați, acum să vedem DSP-ul, dacă dă de urmă undeva, are un vecin peste drum de el care a fost șofer pătir, este, nu știu, e plecat, a venit înainte de Paști, vreo 10-15 zile, dar a beneficiat de prevederile ordonanței și n-au fost izolați la domiciliu. Sunteți în izolare? Noi suntem în izolare, eu viceprimar, fiindcă trei băieți, total 6, vreo 4 fete sunt în autoizolare, că n-au venit de teamă. Ce să zic, ceilalți sunt 6-7 sunt la servici. Lucrează în frunte cu doamna secretar, doamna contabilă, operatorul de rol, încasatorul taxe și impozite, expertul pe probleme de rom, șeful ISU, deci activitatea merge în continuare, nu e problemă. Acum noi mai avem până sâmbătă izolare la domiciliu, că deja au trecut, asta e a noua zi de când am avut ultimul contact cu el.
Dumneavoastră cum vă simțiți? Foarte bine. Niciunul dintre noi nu manifestă niciun fel de simptomă și eu am vorbit personal cu persoana internată la Mioveni. Se simte foarte bine. N-are niciun fel de simptomă. Nu, deci în afară de febră el n-a avut altceva. Mie așa mi-a spus. În comună starea de spirit cum este, domnul primar? În comună oamenii sunt speriați. De ce să zic? Un mesaj pentru cetățenii comunei? Să fie tare, așteptăm al doilea test, că deja i s-a prelevat probe ieri, când a fost mutat de la Valea Iașului. Sperăm, sincer vă spun, eu sper ca să iasă negativ. Ce să mai zic, să fim ce scumpesc, să ne gândim la ce e mai bine. La începutul săptămânii am avut și primul jandarm din Argeș confirmat cu COVID-19. Bărbatul a fost internat la spitalul Valea Iașului, iar ancheta epidemiologică s-a aflat în plină desfășurare. Instituția prefectului Argeș a comunicat faptul că un angajat al Inspectoratului Județean de Jandarmi Argeș a fost depistat pozitiv la testul pentru COVID-19. Omul a fost internat duminică 26 aprilie în Spitalul Valea Iașului. Bărbatul nu făcea muncă de teren și nu face parte din trupele de intervenție. Jandarmul a avut 9 contacti direcți dintre colegi care au fost deja plasați în izolare la domiciliu. Ancheta epidemiologică ADSP Argeș este încă în desfășurare. S-a încheiat prima etapă de izolare la locul de muncă a personalului din cadrul DGASPC Argeș. A venit rândul altor sariați să intre în izolare 14 zile, alături de cei pe care îi îngrijesc, pentru care a început testarea. Direcția Generală de Asistență Socială și Protecția Copilului Argeș anunță că niciun angajat sau pacient nu este depistat cu COVID-19. În urma solicitării din partea Direcției Generale de Asistență Socială și Protecția Copilului Argeș, cu sprijinul Consiliului Județean și al Direcției de Sănătate Publică Argeș, a fost efectuată testarea personalului din cadrul a două centre aflate în subordinea direcției. Și vorbim despre Centrul de Îngrijire și Asistență Pitești și Centrul de Îngrijire și Asistență Bascovele. Decizia DGASPC de a solicita aceste testări a venit ca urmare a faptului că începând cu data de 25 aprilie a avut loc schimbul de tură de 14 zile a personalului aflat în izolare preventivă la locul de muncă în centrele rezidențiale pentru adulți cu dizabilități, copii și vârstnici. În condițiile situației epidemiologice actuale și ținând cont de faptul că în cele două centre beneficiarii sunt persoane vârstnice, s-a decis testarea cu prioritate a personalului care se va afla pentru următoarele 14 zile în izolare preventivă la locul de muncă, după ce aceste persoane s-au supus regulilor impuse de izolare la domiciliu. Au fost testați un număr de 89 de angajați, respectiv 31 de angajați care au intrat în izolare preventivă la locul de muncă începând cu data de 25 aprilie în serviciul social Centrul de Îngrijire și Asistență Bascovele și 58 de angajați care au intrat în izolare preventivă la locul de muncă din 25 aprilie la serviciul social Centrul de Îngrijire și Asistență Pitești. Costurile legate de această testare vor fi susținute de Consiliul Județean în cazul în care cheltuielile legate de testarea COVID-19 pentru personalul din cele două centre nu vor fi considerate eligibile pentru a putea fi decontate în cadrul Programului Național de Sănătate Publică. Reprezentanții Direcției Generale de Asistență Socială și Protecția Copilului Argeș fac următoarea precizare, că în contextul acestei situații nu a fost înregistrat niciun caz de infectare cu coronavirusul SARS-CoV-2 până în acest moment. Un bebeluș născut prematur la începutul săptămânii a fost transportat pe calea aerului la un spital din capitală. Bebelușul avea mari probleme respiratorii. Inițial, proaspăta mămică ajunsese cu copilul la spitalul din Mioveni. Au fost clipe de coșmar pentru o femeie din Argeș care a născut acasă. Proaspăta mămică a născut prematur și a fost nevoie de intervenția unui echipaj smurd care i-a transportat de urgență pe cei doi la spital. Mama și bebelușul au ajuns inițial la spitalul din Mioveni, fiind însă o situație critică pentru bebeluș, iar spitalul de la Mioveni fiind unul COVID, a fost solicitată intervenția de urgență a unui elicopter smurd care a preluat mama și copilul pentru a-i transporta la un spital din capitală. Bebelușul are numai 900 de grame și a fost diagnosticat cu mari probleme respiratorii. Banii programului Laptele și Cornul trebuie folosiți pentru achiziționarea de telefoane și tablete pentru elevi. Inspectoratul Școlar Județean Argeș are un proiect prin care să-i ajute pe copiii care nu au posibilități materiale pentru a face școala online. Pe fundalul pandemiei de coronavirus, școlile au fost închise, iar copiii sunt acum nevoiți să urmeze cursurile online, o situație care pune în dificultate peste 6.000 de elevi din Argeș. Afectați sunt copiii din familiile vulnerabile, care nu au resurse să lupte pentru educație, pentru că nu știm câte luni vom fi în această situație și pentru că s-a decis ca în acest an școlar elevii să nu se mai întoarcă la școală, Inspectoratul Școlar Județean Argeș a inițiat campania Fă un copil fericit, adu-i școala mai aproape și a transmis o solicitare de sprijin și Consiliului Județean Argeș. Urmarea acestei
solicitări, s-a transmis o scrisoare deschisă Guvernului României, prin care s-a cerut inițierea unei ordonanțe de guvern prin care să se dea posibilitatea Consiliilor Județene de a folosi banii disponibili rămași ca urmare a suspendării programului Lapte și Corn, aproximativ 8 milioane de lei, pentru a achiziționa tablete, calculatoare, conexiune internet pentru elevii care nu beneficiază de aceste lucruri. O amânare a acestui lucru poate avea foarte multe implicații, iar o pauză mare de la învățare este dăunătoare pentru elevi. În acest context, copiii au nevoie de un plan bine pus la punct. Proiectul inițiat de Inspectoratul Școlar Județean Argeș a fost comunicat tuturor autorităților publice locale, iar inițiatorii propun operatorilor economici și reprezentanților societății civile să se alăture, atât pentru mediatizare, cât și pentru sprijinirea efectivă prin donații. Directorul general al grupului Renault România, Cristof Dridri, a făcut o invitație prefectului Emanuel Soare la o vizită de lucru în uzina de la Mioveni. A fost prima vizită oficială după reluarea activității la Dacia. Prefectul a fost însoțit de directorul DSP Argeș, medicul militar Alexandru Guiță. Întâlnirea s-a desfășurat în două etape, o ședință în care au fost prezentate informații cu privire la istoricul uzinei, planurile de viitor și sistemul integrat de protejare împotriva COVID-19 și o a doua etapă care a constat într-o vizită în fabrică. Au fost prezentate soluțiile implementate la nivel faptic. Le-am gândit peste tot unde este posibil, cum v-a arătat domnul Didi, chiar de la intrare și apoi ședințele care sunt de prima mea de păstrați distanța, dezinfectați mâinile, purtați mască și aruncați deșeurile în cubele specifice. Vă reamintim că uzina este cea care a dotat Spitalul Mioveni cu un aparat real-time PCR, s-a implicat în reparația 50 de ventilatoare necesare secțiilor ATI din spitalele românești, a susținut și susține întreprinzătorii locali în producția de soluții biocide prin achiziția unor substanțe de la două societăți din Bradu și Mărăcineni. Prefectul Emanuel Soare a declarat: este o onoare să fiu prezent la reluarea activității fabricii Dacia și sunt profund impresionat de sistemul integrat de protejare a angajaților, sistem în care societatea a investit foarte mult. Măsurile de protecție au fost realizate până la cele mai mici detalii, de la soluții de dezinfectare, echipamente de protecție, măsuri de distanțare fizică a personalului, atât în spațiile de muncă cât și în cele de alimentație, în spațiile de igienizare sau de recreere, circuite diferite pentru acces și ieșire și multe altele care pot reprezenta un model de bune practici pentru agenții economici din Argeș, dar și pentru unitățile sanitare din județ. Directorul DSP Argeș, Alexandru Guiță, s-a arătat mulțumit de măsurile pentru protejarea angajaților implementate de uzina Dacia, lucru care, spune domnia sa, denotă preocuparea reală a conducerii societății pentru sănătatea propriilor angajați. Semnal de alarmă din partea Asociației Agențiilor de Turism din România, dacă guvernul va face concret ceva pentru finanțarea industriei turismului cu măsuri specifice, rapide și fără echivoc, din banii europeni dedicați perioadei de criză, mii de firme mici și mijlocii care trăiesc din turism vor da faliment. Industria agențiilor de turism din România este de două luni în comă indusă și nu beneficiază nici de carantina impusă de starea de urgență, deoarece chiar dacă din februarie 2020 nu a mai realizat niciun venit, este asaltată zilnic de turiștii care solicită rambursarea banilor plătiți în avans pentru pachetele de servicii sau serviciile unice de călătorie care au fost anulate ca urmare a COVID-19. Este cea mai toxică combinație între lipsa de venituri, stornarea masivă a veniturilor anterioare și imposibilitatea utilizării șomajului tehnic ca măsură de reducere a costurilor cu personalul. Acesta este un apel al celor care lucrează în turismul din România, apel către Guvernul României. De două luni atragem atenția Guvernului și Parlamentului asupra situației extrem de grave în care ne aflăm. Suntem priviți cu înțelegere, se promit măsuri reparatorii, dar nu se întâmplă nimic. Deși industria turismului a fost prima afectată de COVID-19 și ultima care ar putea să-și revină anul viitor. Se arată în ultima adresă trimisă la Palatul Victoria. Asociația Națională a Agențiilor de Turism a relevat concret și cerințele urgente care să scape din colapsul viitor turismul românesc. Garantarea și suportarea de către stat a contravalorii voucherelor de călătorie care să fie acordate călătorilor pentru serviciile de călătorie anulate în urma COVID-19. Ar fi combinarea șomajului tehnic cu programul de muncă flexibil, plătit de angajator. Pentru că altfel nu o să se poată face această muncă a agențiilor de turism. Suspendarea temporară a unor prevederi în Ordonanța 2, care este transpunerea directivei europene. Acea relaxare a rambursării banilor către clienți, pentru că altfel nu vor fi bani cash în timp necesar pentru a se rambursa clienților. Și prevederea, odată cu
garantarea voucherelor, se pot opta în acel moment și pentru voucher, adică clientul va putea opta pentru vouchere liniștit. Și bineînțeles, acordarea ajutorului de stat în ceea ce privește capital de lucru și capital de investiții pentru unii dintre noi care sunt mai mari. Nici programul IMM Invest nu este adaptat pentru toate tipurile de business din turismul românesc. Din păcate, se plâng agențiile din Pitești. În lipsa unei decizii imediate, nimeni nu va avea de câștigat, nici călătorii, care nu au de unde să primească bani înapoi, nici agențiile de turism, care vor fi obligate să intre în insolvență, nici guvernanții, care încă își fac planuri pentru un nou mandat. Investițiile merg înainte în Pitești, în ciuda crizei declanșată de noul virus. Cea mai mare investiție privată din ultimii 30 de ani nu se va opri, ne asigură administrația locală. Mall-ul din Tudor Vladimirescu este un vis ce în 2 ani ar putea deveni realitate. Cel mai mare investitor privat din Pitești, Prime Capital, își continuă investiția fabuloasă. Autoritățile locale sunt conștiente de valoarea investiției din Tudor Vladimirescu și a făcut următorii pași în derularea proiectului. Cu atât mai important, cu cât criza economică provocată de epidemia de COVID-19 va afecta cu certitudine piața locală și bugetul municipiului Pitești. Astfel, în ședința Comisiei Tehnice de Amenajare a Teritoriului și Urbanism din luna aprilie, primul proiect care a primit aviz este cel al investiției al celor de la Prime Capital. Au primit aviz favorabil pentru planul urbanistic zonal și regulamentul local de urbanism pentru realizarea mall-ului din Tudor Vladimirescu. Este vorba despre centru comercial, sistematizare verticală, construire sens giratoriu și pasaj rutier peste calea ferată, pe terenul de peste 131 de metri pătrați, deținut de firmele Metabet și Omnium Distribution. Noul arhitect șef al Piteștiului este din 5 martie Ruxandra Cruțescu, care și-a dat avizul. Ruxandra Cruțescu este specialist în arhitectură ecologică. Avizul este astfel o certitudine a faptului că investiția din Tudor Vladimirescu este una care respectă cu strictețe toate normele de protecție a mediului. În prima ședință din luna mai, Consiliul Local va da încă o dată girul investitorului pentru a mai face un pas către șantier, aprobarea planului urbanistic zonal. Să fie șantiere, pentru că unde sunt șantiere, în urmă rămâne ceva. Și noi zicem să rămână ceva trainic, ceva frumos, ceva util. Și vreau să anunț că Consiliul Local va intra ultima fază, nu chiar ultima, dar fază determinată în ceea ce privește mall-ul din Tudor Vladimirescu. O să vedeți și acolo că e praf, că se aud mașinile, că se aud motoarele, dar o să vedeți în 13.000 de metri pătrați un proiect ultramodern cu circa 1.200 de locuri de muncă, cu spații verzi mult peste normative, de 4-5 ori mai, spațiile mai mari decât prevederile normativelor. Într-o zonă în care până acum predomina partea industrială, țesătorie din anii 60, așa a fost. Întreprindere de poduri metalice și prefabricate între blocuri. Deci acolo va fi centrul 2, dacă nu 1, al Piteștiului. Pe ce bani? Pe banii celor pe care noi îi hulim și noi apreciem. La 80 de milioane de euro trebuie să primești cu flori investitorii. Toți ne facem cruci și ne rugăm să vină investitori să creeze 1, 2 și 7, 20 de locuri de muncă. Dar în asemenea mega investitor nu întotdeauna s-a bucurat de o primire foarte bună. Piteștiul va avea și un transport public pentru călători modernizat pe bani europeni. A fost semnat contractul de finanțare de peste 57 de milioane de lei, din care, din bugetul public, vor fi plătiți drept cofinanțare 2%. Stații noi, panouri electronice pentru afișaj, piste de biciclete, pe toate le vom avea peste 3 ani. În ultima zi a lunii aprilie a fost semnat un contract de finanțare nerambursabilă pentru un proiect de modernizare a infrastructurii serviciului de transport public local de călători la Pitești. Proiectul este finanțat din bani europeni. Are o valoare de aproximativ 58 de milioane de lei, contribuția municipiului Pitești fiind de 2% din valoarea cheltuielilor eligibile. Printre obiectivele acestui proiect sunt modernizarea unui număr de 99 de stații de așteptare călători, transport urban în zona municipiului Pitești, crearea de sisteme de închiriere de biciclete, sistem de tip bike sharing, optimizarea traseelor de transport public de călători prin introducerea a 3 linii noi. Sunt 6 stații de așteptare noi: Trivale, Depozitelor, Războieni, Exercițiu, Craiovei, Depozitelor, Războieni, Gară, Ice Brătianu, Calea București, Depozitelor.
De asemenea, printre obiective se mai numără integrarea sistemului de e-ticketing pentru transportul public de călători și implementarea de panouri informative în timp real în autobuze pentru a oferi informații de călătorie în timpul acesteia. De asemenea, se vor realiza piste și trasee pentru bicicliști, inclusiv pentru recreere de-a lungul râului Argeș. Tragedie pe un drum județean în localitatea Căteasca. Un bărbat de 41 de ani și-a pierdut viața. După ce a pierdut controlul volanului, a ieșit de pe șosea, a lovit un copac și s-a oprit în gardul unui imobil. În autoturism se afla doar șoferul. Acesta a fost găsit încarcerat, inconștient și cu multiple traumatisme. Pompierii au început manevrele de descarcerare pentru extragerea bărbatului. Ulterior, acesta a fost predat echipajului SMURD de prim ajutor calificat, care a efectuat manevrele de resuscitare, însă fără răspuns. Apoi a fost declarat decesul bărbatului. A fost incendiu violent și la Micești. Un autoturism a fost cuprins de flăcări și a ars ca o torță. Pompierii au fost sesizați de incendiul care a izbucnit în comuna Micești. Primele informații au indicat faptul că focul s-a manifestat la un autoturism. Imediat, pompierii au intervenit cu un echipaj cu auto specială de stingere cu apă și spumă și de asemenea cu un echipaj SMURD. La fața locului, proprietarul însă nu a fost de găsit. Incendiul, ce s-a extins și în zona împădurită, a fost lichidat. În urma incendiului, mașina a ars precum o torță. Autotren încărcat cu ansambluri metalice cuprins de flăcări pe drumul ce leagă Piteștiul de Vâlcea. Din cauza incendiului, circulația rutieră pe DN7 a fost întreruptă pentru a permite intervenția echipajelor specializate. Mastodontul încărcat cu ansambluri metalice a luat foc în mers pe drumul național 7 Pitești-Râmnicu-Vâlcea, în localitatea Mororești. Șoferul a observat un martor de bord aprins, iar când s-a uitat în oglinda retrovizoare a văzut că o parte a semiremorcii este în flăcări. A apucat să tragă pe dreapta și să decupleze capul tractor. Flăcurile au cuprins însă toată semiremorca. La fața locului, pompierii au trimis două autospeciale de stingere. Incendiul a distrus nu numai semiremorca, ci a afectat și o parte din vegetația uscată de pe marginea străzii, dar a fost stins în scurt timp de către pompieri. Nu se cunoaște cauza, cel mai probabil din cauza frecării la sistemul de frânare al roților din spate, acestea ar fi produs scântei, care ar fi aprins cauciucul și apoi prelata mașinii. Evenimentul nu s-a soldat cu persoane rănite, însă traficul a fost întrerupt pe ambele sensuri de mers ale DN7 Pitești-Râmnicu-Vâlcea. Doi bărbați și o femeie au fost amendați de jandarmii argeșeni, cele trei persoane pescuiau ilegal în lacul de acumulare Vidraru. O patrulă de jandarmerie care se afla în misiune pe raza localității Arefu a observat în zona barajului Vidraru un autoturism staționat și, având informații că în acel loc se introduc plase de pescuit, au așteptat să vadă dacă în zonă apar persoane care intenționează să pescuiască. În scurt timp și-a făcut apariția o embarcațiune cu doi bărbați și o femeie, iar unul dintre bărbați a pus o plasă de pescuit în apă. După ce barca a ajuns la mal și după ce persoanele au fost legitimate, jandarmii au reușit să recupereze din apă două plase monofilament cu lungimea de 45 de metri și lățimea de 3 metri fiecare. Cele trei persoane, o femeie de 28 de ani și doi bărbați de 29 și respectiv 71 de ani, își făcuseră dita mai povestea și își completaseră declarațiile pe propria răspundere ca atare. Oamenii scriseseră că merg să ajute un bătrân, iar vârstnicul avea hârtie de la serviciu cum că închiriază bărci. Explicațiile și documentele nu i-au ajutat însă deloc. Fiecare a primit o amendă de 10.000 de lei, plasele și barca au fost confiscate, iar protagoniștii s-au ales cu dosar penal. CS Mioveni și FC Argeș vor play-off și play-out ca soluție pentru încheierea sezonului. Asta după ce conducerea Federației Române de Fotbal i-a provocat pe reprezentanții celor 18 cluburi din Liga a doua la o discuție prin teleconferință despre cum ar putea continua competiția după ce România va ieși din starea de urgență decretată din cauza pandemiei COVID-19. Toate cele 18 cluburi au avut reprezentanți la aceste discuții, CS Mioveni fiind reprezentată de președintele executiv Telu Stancu, iar FC Argeș de președintele Consiliului de Administrație Cristian Gentea. Pe masă s-au pus două scenarii, cu mențiunea că măsurile de relaxare prevăzute după 15 mai mai trebuie să se refere și la reluarea antrenamentelor și implicit a competițiilor sportive. Așadar, doar dacă autoritățile dezgheață inclusiv fotbalul, FRF-ul e pregătită să țină cont de doleanțele competitorilor.
Al doilea scenariu se bazează pe sistemul play-off, play-out, cu mai puține meciuri, câte 7 pentru cele 8 cluburi care vor lupta pentru promovare și câte 9 pentru cele 10 echipe care vor avea ca obiectiv evitarea retrogradării. În acest caz, competiția ar începe mai târziu, pe 13 iunie și s-ar încheia pe 25 iulie și s-ar juca săptămânal. Barajul de promovare în Liga 1 s-ar disputa, de asemenea, pe 29 iulie, într-o singură manșă. Doamnelor, domnilor, aceasta a fost sinteza săptămânii de știri. Sunt Cristina Munteanu, vă mulțumesc pentru atenție. Rămâneți cu Antena 3, ne reîntâlnim și săptămâna viitoare. La revedere!